Salutare tuturor și bun venit pe canalul meu de YouTube. Astăzi vom vorbi despre percepția timpului. De ce ni se pare că timpul trece parcă foarte repede? La ora actuală circulă nenumărate teorii care nu pot fi demonstrate într-un mod concret, ci doar simple presupuneri. Însă, teoria despre care voi vorbi astăzi nu mi-aparține. Eu am recunoscut-o de mult timp, am bănuit-o, dar o carte a unui nutriționist din America, cartea se intitulează Cum să ne păstrăm tinerețea, a venit parcă cu o formulă care mi-a luminat pur și simplu această intuiție pe care eu o bănuiam de mult, o aveam de mult. Și anume, percepția timpului are legătură directă cu metabolismul nostru, cu felul cum se produc arderile noastre interioare. Mai pe românește și mai simplu, percepția timpului are legătură cu măsura cu care îmbătrânim. Cu cât timpul ni se pare că zboară mai repede, trece mai repede, cu atât arderile noastre, metabolismul nostru este atât de accentuat încât aproape că nu ne dăm seama cât de repede îmbătrânim. Și este foarte interesant că noi, mai ales datorită cosmeticilor, datorită industriei moderne, avem la dispoziție metode să mascăm acest lucru, dar așa cum se arată în cartea aceea, omul are 4 vârste. Foarte interesant. Mie mi-a plăcut atât de mult această idee, acest concept, încât merită să-l împărtășesc și cu dumneavoastră. Și se vorbea că, în primul rând, este vârsta din buletin, data de la care ne-am născut. A doua vârstă este vârsta emoțională. Foarte simplu. Cum îți dai seama ce vârstă emoțională are un om? Sunt două variante foarte simple. Laudă-l și dacă îl vezi că se împăunează, înseamnă că este un copil mic, sau critică-l constructiv și vezi cum percepe maturitatea emoțională. Cele două vârste despre care am vorbit până acum nu sunt atât de importante. Urmează acum, în ordinea importanței, vârsta biologică. Vârsta biologică, probabil că ați văzut și dumneavoastră la televizor să face reclamă. Ce vârstă are ficatul tău? Da? Vârsta organelor nu reflectă vârsta din buletin. Da? Corpul poate să îmbătrânească într-o măsură mult mai accentuată. Dovada este numărul mare de cazuri de hernie de disc, de probleme de coloană, de metabolism și așa mai departe. Însă cea mai importantă vârstă o reprezintă vârsta bioelectrică, adică starea noastră de vitalitate și de energie interioară. Ați văzut copiii când sunt mici, când sunt sănătoși, sunt fericiți, toată ziua alergă, parcă sunt un izvor nesecat de energie. Chiar dacă merg la culcare frânți de obosiți, dimineața parcă sunt băgați în priză, imediat cu chef de joacă. Vârsta bioelectrică este la capacitate maximă. Starea de oboseală permanentă este barometrul vârstei bioelectrice. Starea de oboseală permanentă se diferă de starea de oboseală fizică temporară cauzată de un efort intens. Cum ne dăm seama de vârsta bioelectrică? Sunt două momente din zi când putem să ne dăm seama de acest lucru. În primul rând, când ne trezim dimineața. Dacă ne trezim plini de energie, de vitalitate și nu simțim nevoia să bem o cafea sau un stimulant energizant, înseamnă că avem o vârstă bioelectrică foarte bună. Sau seara când ne întoarcem după o zi de muncă, dacă ne mai rămâne suficientă putere sau vitalitate să facem și alte lucruri, înseamnă că vârsta noastră bioelectrică este foarte bună. Avem o vârstă bioelectrică bună, înseamnă că avem și o stare de sănătate bună. Însă, din păcate, starea de oboseală permanentă sau cronică este ca o epidemie și se instalează de la vârste din ce în ce mai tinere. Dovada o reprezintă cantitatea uriașă de băuturi energizante și stimulente care induc starea de energie consumate, este dovada că suntem în deficit energetic. Cel mai important factor nociv care influențează vârsta bioelectrică îl reprezintă stresul prelungit, sub diverse forme. Dacă se depășește o anumită doză de tolerabilitate, o anumită cotă de toleranță și situația se prelungește pe mai mult timp,
atunci stresul devine ca un foc mistuitor și care începe să ne mistuie pe interior. Ce facem în momentul când suntem stresați? În primul rând, devine ca un acid coroziv al energiei noastre și noi căutăm să menținem starea de energie datorită activităților pe care trebuie să le facem și atunci începem să luăm energizante și acele energizante care măresc energia pentru o bucată de timp, după aceea căderea este bruscă și aceste fluctuații de energie nu fac decât să cauzeze și mai mult rău pe termen lung. Cum reușim să ținem stresul sub control? Pentru că stresul este legat de vârsta noastră bioelectrică. Vârsta bioelectrică este legată de percepția timpului. Este foarte important să avem în vedere câțiva factori care ne pot ajuta să ne menținem stresul sub control. Chiar dacă nu avem controlul deplin asupra situațiilor stresante din viața noastră, cum ar fi locul de muncă, traficul sau orice altă situație stresantă, este foarte importantă atitudinea noastră în fața stresului. Și atitudinea în fața stresului se dezvoltă în timp. Este important să nu reacționăm imediat în fața stresului. Eu am identificat, nu sunt lucruri noi ce vă spun, le știți fiecare dintre dumneavoastră, dar am observat că somnul de foarte bună calitate ajută organismul să facă față stresului. Dar somnul de foarte bună calitate are legătură cu acel somn odihnitor, la care se ajunge din ce în ce mai greu în ziua de astăzi, pentru că se pare că insomnia va fi una dintre problemele majore ale umanității din prezent. Și cum ajungem să avem un somn de foarte bună calitate? Este foarte important momentul când mergem la culcare să ne pregătim mintea și inima, să ne pregătim pentru somn și chiar înainte de culcare, când creierul începe să secrete undele alfa, este foarte important să enumerăm cât mai multe motive de recunoștință. Pentru ce suntem recunoscători? Și avem nenumărate motive de recunoștință. Recunoștința creează alcalinitate în organism. Dar creierul, când suntem recunoscători, creierul combină anumiți hormoni care dau alcalinitate corpului nostru, combătând aciditatea stresului. Foarte important, chiar înainte de a dormi, trebuie să enumerăm minim 3 motive care ne fac să ne simțim mândri de noi. Pentru că a fi mândru de tine îți dă un sentiment de vitalitate și de bucurie pe care puțini oameni o întâlnesc. Și este foarte interesant că nu se simte după o zi pe alta, dar dacă ne facem obiceiul ca în fiecare seară să adormim în stare de recunoștință, căutând motive de bucurie și momentele acelea care am făcut bine celorlalți, veți vedea că somnul devine ca un laborator chimic și corpul își secretă acei hormoni care ajută să facă față stresului. Dimineața când ne trezim, veți vedea că ne trezim plini de vitalitate și așa cu o bucurie în suflet extraordinară. Dacă ne-am odihnit bine, avem putere și vitalitate să facem față fiecărei încercări. Apoi este important să consumăm suficientă apă de bună calitate, să avem o hrană adecvată. Este foarte interesant, cu cât mâncăm mai puțin, dar facem procesul masticației mai îndelungat, mai ales cu produse organice, produse bune, sănătoase, hrană vie, veți vedea că mâncăm puțin și ne simțim plini de vitalitate. Un alt lucru pe care eu l-am constatat este să stai în natură. Băile de soare sau băile de lumină, dar practicate dimineața până în ora 10. Este foarte interesant că baia de soare, să stai cu ochii în soare, sub stare de recunoștință pentru o nouă zi de viață, să-ți faci câteva momente, că nu trebuie foarte mult, cu ochii închiși în soare, acea baie de lumină are un efect extraordinar asupra întregului sistem hormonal. Lumina este un element extraordinar de important pentru vitalitate și sănătate. Din păcate, nu mai stăm suficient în natură. Stăm foarte mult în spații închise,
aerisite într-un mod artificial și ne privăm de această energie extraordinară care înseamnă energia solară. Când avem posibilitate să stăm cu picioarele direct pe pământ, pentru că, de exemplu, dimineața, dacă facem băi de soare și cu picioarele desculți, mai ales primăvara, vara, când este căldură și temperatura ne permite, beneficiem de două energii foarte regeneratoare, energia solară de sus și energia telurică de jos, și în felul acesta vârsta bioelectrică începe să se rearmonizeze. Este foarte important și respirația de bună calitate. Nu vorbim de calitatea îndoielnică a aerului din orașe, care este aerul tot mai poluat, dar putem să ne rezervăm timp de 2-3 ori pe zi să facem câteva respirații conștiente, respirații profunde, pentru că prin respirație corpul se oxigenează foarte bine. Oxigenul înseamnă vitalitate și energie. Este foarte important să trăim fiecare moment din viață conștienți, să vedem cât mai multe lucruri bune și frumoase pentru care să le admirăm, și dacă ne facem din acest mod de viață, ne facem un ritual, o rutină zilnică, vom observa că stresul, chiar dacă situațiile sunt solicitante, putem să-l gestionăm. Gestionăm stresul, oprim robinetul, închidem robinetul care picură cu acid, cu cortizol, care înseamnă hormonul stresului și care ne corodează pe interior. Odată ce am oprit stresul, energia noastră vitală parcă dintr-o dată se întoarce la noi și ne simțim din nou tineri și sănătoși, cu poftă de viață, cu poftă de muncă, și dintr-o dată parcă timpul se dilată, parcă lumea devine din ce în ce mai frumoasă și parcă avem timp și pentru lucrurile care în trecut ne făceau plăcere. Așadar, ca o concluzie, este foarte simplu. Percepția timpului are legătură cu metabolismul nostru, mai ales cu partea de catabolism, partea de arderi. Partea de ardere este legată strict de stresul care ne afectează în fiecare zi. Cum combatem stresul? Exact cum am spus. Somn de bună calitate, apă corespunzătoare, mișcare, băi de lumină, energie telurică, adică mișcare, respirație conștientă și, nu în ultimul timp, și gânduri frumoase și pozitive de recunoștință pentru tot ceea ce ne înconjoară. Și în felul acesta putem să ne păstrăm vitalitatea de-a lungul întregii vieți. Procesul de îmbătrânire este unul ireversibil, dar este foarte importantă și călătoria pe acest drum al vieții, să o facem cât mai frumos și cât mai armonios. Vom face un experiment simplu, rudimentar aș spune, cum ne influențează stresul vârsta bioelectrică și implicit percepția timpului. Și, de exemplu, dacă comparăm viața noastră cu un foc, pentru că asta este de fapt, viața noastră este un foc viu care arde de când ne naștem până când murim. Și să facem acest experiment, 2 bețe de chibrit pe care le vom aprinde în același timp. Presupunem că sunt 2 persoane care au copilărit împreună, de aceeași vârstă, și la un moment dat unul dintre ei începe să fie din ce în ce mai stresat și condițiile stresante de viață încep să-l îngenuncheze și el începe să se simtă din ce în ce mai stresat. Este simplu să vedem cum arderea, în momentul când suntem aplecați de viață și îngenunchiați, arderea devine mai intensă și implicit ne mistuie pe interior. De aceea este foarte important să prețuim această flacără vie și să o facem să ardă cât mai frumos și cât mai luminos cât mai mult timp. Este interesant, ca un cadou frumos pentru dumneavoastră, v-am pregătit o fișă de lucru cu câțiva algoritmi unde vă puteți determina singuri vârsta bioelectrică. Este foarte important testul de sinceritate. Eu mi l-am calculat o singură dată și mi-a redat că am vârsta bioelectrică de 187 de ani. Dar, spune autorul la un moment dat, din cauza exagerărilor, pentru că noi nu suntem atât de fini și foarte, foarte precis cum noi. Avem tendința ușor să exagerăm, dar ar fi interesant să vă faceți acest test și să-mi trimiteți feedback să vedem ce v-a ieșit și dumneavoastră. E foarte important testul de sinceritate, adică răspunsurile să fie cât mai la obiect în descriere. Fișa aceasta o puteți descărca gratuit din linkul de mai jos. Nu uitați să
apăsați clopoțelul dacă v-a plăcut și dacă aveți întrebări, sugestii, cu dragă inimă, îmi face multă plăcere să comunicăm.